Deci am ajuns la supermarket, la Extra Supermarket, deschis între 7 și ora 11 și hai să vedem prețurile din supermarket în Norvegia. Hai să ne dezinfectăm și mergem să vedem prețurile de aici. Deci, cum v-am spus, am intrat în magazin și la ce să ne uităm prima oară? Hai să vedem unde e prețul la hârtie igienică. Nu e aici. Deci, unde e? Asta de... Unde sunt? 70, ai 80 de coroane, 40 de lei, hârtie igienică, 4 lei. Dar cred că sunt și mai ieftine, cele de jos. Dar nu văd prețul. În altă parte de idee, să vedem cât este o cola. Un box de cola per litru, deci așa avem 80 de coroane. Un litru de cola înseamnă 9 coroane, 3,50 lei, un litru de cola. Tot boxul, 80 de coroane, adică 40 de lei, 6 sticle de cola. Hai, mergem la următoarea, hai să vedem berea. Deci un Tuborg, un box de Tuborg este 27 de lei, nu, o sticlă, 27 de coroane. Nu înțeleg aici. 27 de coroane înseamnă toate 6 sticle, cred. Tuborg celălalt 25 de coroane, 6 sticle. Dan, am și o întrebare. Prețurile sunt pentru box sau pentru o cutie? Zic 27 de coroane înseamnă un box sau o singură? 27 de coroane costă una singură. Una singură? Și mai ai 2 coroane pentru doză. Am înțeles. Deci 27 de coroane... Deci 29 de coroane ori 6. Aha. Adică 30 ori 6, 180 de coroane. 180 de coroane, 6 doze de bere. 180 de coroane înseamnă 18 euro sau în bani românești 180 împărțit la 2, 96 de lei, 6 de lei. Am înțeles. Ok, mergem mai departe. Deci ouăle sunt 25 de coroane, adică 2,50 euro. Asta este la 24, da, asta? 2,50 euro sunt astea, extra egg. Luăm de asta. Suntem la raionul de pizza. O pizza congelată costă 50 de coroane, adică 25 de lei. Nu e mare diferență între prețurile din România și cele din Norvegia la pizza, de exemplu. Bine, sunt și altele la 68 de coroane, sunt altele la 100 de coroane, dar da, marketul e ok, sunt ok prețurile. Uite la brânză. 120 de lei Gouda, 120 de coroane, pardon, adică 60 de lei calupul ăsta de gătare, 1 kg, 60 de lei kilogramul de cașcaval. De exemplu, salamul ăsta costă 35 de lei, 35 de coroane, 1 kg, 140 de coroane, 1 kg de șuncă presată. Hamburgere 24 de coroane, deci împărțit la voi, împărțit 24, împărțit la 2, 12 lei, deci să știi că prețurile nu sunt chiar așa de mari cum mă așteptam să fie în Norvegia. Deci sunt prețurile ok. La băuturi alcoolice este un pic mai scump. Uite, avem și supe gata făcute, 60 de lei, 60 de coroane, pardon, adică 30 de lei supă prefiartă. Prețurile sunt ok totuși. Mă speriam de prețuri, dar sunt ok în market. Uite, de exemplu, salam chorizo, 60 de coroane, 30 de lei. Iar ăsta italian, Reinsotto, este 70 de coroane, adică 35 de lei. Aici nu știu ce prețuri au. Uite, avem și gheață, adică 10 lei
pachetul de gheață, pește, 25 de lei. Bă, prețurile în market sunt chiar ok, pe bune. Cârnați de porc, parcă sunt ăștia, 50 de coroane, 10 bucăți, adică 25 de lei acești cârnați. Deci iau și pot care bag la masă. Cum am zis, sunt chiar prețuri uimitor de mici comparativ cu salariile pe care le au ei aici. Iar merită să locuiești aici și prețurile sunt mici. Deci aproape ca în România. Numai că salariul lor, al nostru din România, este mult mai mare. La raionul de fructe și legume. Un castravete, 18 coroane, 9 lei. Aici stau mai scump ca la noi, pentru că le importă și nu au unde să le facă. Roșii, 40 de coroane, 20 de lei kilogramul de roșii. Nu, kilogramul 114 coroane. Cam scumpe roșiile. Și hai să vedem cartofii cât sunt. Un kilogram de cartofi este 26 de coroane, adică 13 lei kilogramul de cartofi. Iar toată punctul asta este 52 de lei, care este de 2 kg. Un kilogram de lapte costă, de exemplu ăsta, 17 coroane, împărțit la 2, 8 coroane, 8 lei 50. Și la lapte stau cam scumpișor. Da, unele prețuri sunt bune, altele sunt mai puțin bune, dar se merită totuși. Totuși se merită. Mergem și mai departe la sucuri. Deci berea locală 1664 Blanc, Kronenbourg 1664 este 30 de coroane o bere. Adică 9 lei. 30 împărțit la 3. Nu, 15 lei o bere. Deci asta. 30 de coroane o bere, adică 15 lei o cutie de bere. Și o cola mică la jumate este 20 de coroane, adică 10 lei o sticlă de cola la jumate. Un Red Bull costă 18 coroane, adică 9 lei. Un Monster 21 de coroane, adică 11 lei 50. 10 lei 50, pardon. Da, hai să vedem cât costă și o sticlă de ulei aici în Norvegia. O să-l și găsesc întâi. Excuse me, where do I find the oil? Kitchen oil. I want to find kitchen oil to fry some potatoes. Over there? Thank you. Thank you very much. Ok, 1 lei 15 lei. 1 lei din asta. Ajunge pentru o săptămână, mi-ajunge să-mi prăjesc niște cartofi cu niște cărnați. Eu zic că e ok. Cam astea sunt prețurile în supermarket local din zonă.